Astăzi ne jucăm de Rise. Nu, asta e un bătac. Ce să fac ăsta de câte plecat? Nu știu, vedeți? Legile. Câte parte sau? Hai. Veniți, haide! Stai male! Hai, veniți, stai malele! Hai, vezi că stai male! Hai, stai male! Come on, stai male! Aici! Yeah! Avem unul, stai male! Veniți, stai malele! Haide! Ha! Meme. Ia-le. Nu joacă băiatul papalacul. Uite o casă pe tavan, am acasă pe tavan, am băiat în spate, când îl vom aspe, să vină să-mi Mă, ce avem? Doamne, Lucas, la... Bă-mi pace, bă! Pe foc! Ups! Că avem 2000
Hai bă, mișcă-te! Mișcă-te că n-am toată ziua, bă! N-am toate! Hai odată! Da, deștept, beau! Nu, deci dă-o încoa. Lichior, băi, ups. Pieță... Nu, stai. Gata, foc mai repede. Hai să mergem, băiate, are toate temete. A? Băi, deșteptule. Ce? Stai, bă, aici. Fugi. Stai, bă, aici, ca să... N-am baterii. Să mergem! Stai, bă, cum e? Bă! Fugi! Fugi! Bubuci! Stop! Mic! Nu avem nimic. E vânzare, deci... Adu! Dai cu minte. Primul video să vedea aici. Cred că... Da. Poate cât de mănânci? Deci, doar un video să jucăm. Adică doar unde? Doar un video. Bă, stai, bă. Nu. Mergem după ăla. Cum sunt prea nervos. Și am tupeu de bătăi. Dai în cap. Dai în cap. Dai acolo. Dai acolo. Hai. Așa. Acum... Așa, bravo, băiatul! Bravo! Thanks! De asta am acolo. Stai. Uite așa. Nu, căluciu! Hai să-l luăm. O băgăm pe foc. Pe foc. Căluciul! Îl punem aici. Și n-ai vrut să vii cu mine? Vai de capul meu, boys. Pe asta! Nu. Ești mult noroc că sunt Tatiana, boys. Ești mult noroc. Deci, SpongeBob pierduți în backrooms, boys. Deci așa ceva, boys. Și acum mergem înapoi acolo unde a fost ăla. Hai pe foc. Cu tine pe foc. Pe foc. Exact 8.
Lasă-ne aici. Yay! Călățul. Bibălățul. Dă-mă pe, dă-mă. Abonează-te și la canalul meu. Bă, toți care vă uitați la video ăsta, aboneați-vă și voi, bă, la canal. Să facem cât mai mulți, bă, vă rog eu. Mă caut? Mă cheamă, turbat. Nu. Dai! Sper să ne rămână, sper să ne rămână ca să scăpăm de ăștia. Scăpăm! Nu zi. Nu din nou. Da, cam... Cred că o să fie Madio. Da. Hai să mai facem. Mai dăm ce să facem. Atâta. Cam atât cu acest episod. Să nu uitați de un mare like, un subscribe, ca să facem cât mai mulți abonați pe contul ăsta. Pa, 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 pe toți. Pa, pa.